intrarea în vigoare a noilor coduri, sistemul ăsta al nostru, în general, sistemul judiciar al României. Din punctul de vedere al sistemului penitenciar, domnule Dumitrașcu, se poate spune că în momentul de față penitenciarele din România ar putea fi pregătite pentru implementarea acestor schimbări care au avut loc începând de la 1 februarie? Este greu să spunem așa ceva. În primul rând că nici măcar regulamentul de aplicare a legii nu este aprobat. Dacă o să vă uitați la acest moment pe site-ul Ministerului Justiției, veți vedea că abia astăzi a fost pus un proiect de regulament de aplicare a legii de executare a pedepselor. Ceea ce, într-un sistem penitenciar, reprezintă în sine o provocare majoră, dincolo de faptul că sunt destule probleme cu arhitectura penitenciară, cu modul de organizare, cu locațiile spațiilor de detenție. Adică pe o situație deja foarte complicată a sistemului penitenciar apare acest pachet întreg de acte normative care complică lucrurile și mai mult. Sigur, sistemul penitenciar o să supraviețuiască, o să se adapteze, lucrurile încet, încet o să se așeze, numai că asta va însemna o presiune foarte, foarte mare pe angajații din sistemul penitenciar și, de ce nu, pe ceea ce înseamnă sistemul justiției în sine, pentru că foarte multe din disputele care vor apare la nivelul sistemului penitenciar ca urmare a acestei legislații vor ajunge la un moment dat în instanță. Probabil că vom asista la sute, la mii de cereri făcute de către deținuți și transmise instanțelor de judecată. Apropo de asta, domnule Dumitrașcu, se tot vorbește de atâția ani despre înghesuiala din penitenciarele din România. Aceste eliberări, să spun așa, din ultimele zile ar putea să ajute în vreun fel angajații din sistemul penitenciar să le ușureze în vreun fel munca? Nu. Legislația se complică, iar munca angajaților din penitenciare se complică. Iar aceste eliberări nu vor avea un impact semnificativ. Dacă vor pleca câteva sute de deținuți, o să vedem foarte ușor că în 2 luni numărul actual de deținuți va fi iarăși atins. Deci impactul nu este atât de mare pe cât s-ar putea aștepta. Trendul crescător, și este estimarea mea, lucrând în sistemul ăsta de foarte mult timp, se va păstra în pofida acestor legi, acestui pachet de legi care schimbă cumva politica penală în România. Domnule Dumitrașcu, am văzut că în legea aceea despre care vorbeați dumneavoastră, referitoare la executarea pedepselor și a măsurilor privative de libertate, sunt destul de multe capitole destinate drepturilor persoanelor care sunt în detenție, drepturilor deținuților. Mi se pare mie, sau drepturile deținuților prin această lege cresc, iar obligațiile parcă sunt un pic mai scăzute decât până acum? Nu putem spune că sunt situații în care drepturile deținuților cresc semnificativ. Sigur, eu personal și poate că orice plătitor de impozite și-ar dori ca drepturile victimelor să se vadă undeva în acea lege, pentru că nu se văd. Și ar mai trebui un lucru de notat, și anume că fiecare drept trebuie să fie în corelație cu obligația de a avea un comportament corespunzător, de a fi responsabil pentru propria viață și pentru propria reabilitare. Ori, din păcate, astfel de acte normative foarte protective, deși în trend cu ceea ce se întâmplă în Europa, au acea mare problemă că nu reușesc să responsabilizeze deținutul, nu reușesc să-l convingă că trebuie să-și ia în mâini propria viață și să încerce să nu mai ajungă înapoi în spatele gratiilor după ce este eliberat, domnule Dumitrașcu, pentru că 70% cel mai probabil se întorc iarăși în penitenciar. Tocmai de aceea spuneam că în pofida acestui pachet de acte normative, în perioada următoare, trendul crescător, pentru că România de câțiva ani buni are un trend crescător al populației penitenciare, se va menține, se va relua.
Deci, asta este o veste proastă, pentru că, într-adevăr, așa cum spuneați dumneavoastră, deși zilele acestea au fost eliberați vreo 100 și ceva de deținuți, lucrurile astea nu vor ține foarte mult timp, iar sistemul penitenciar va fi din nou gândiți-vă că în fiecare lună sunt cu 200-300 mai mult. Da, așa este. Domnule Dumitrașcu, încă o întrebare aș mai avea la dumneavoastră. Se vorbește despre aceste centre de detenție pentru minori sau centre de reeducare. În România, în momentul de față, din moment ce au fost deja, s-au pronunțat anumite instanțe, inclusiv din județul Prahova, în legătură cu transferul minorilor care se află acum în penitenciarele mari, să le spunem, către aceste centre de detenție, există posibilitatea să fie cazate aceste persoane care încă nu au împlinit vârsta majoratului în centrele respective? Mai există la nivelul sistemului penitenciar din România centre de reeducare sau de detenție pentru minori? Da, așa cum se întâmplă la noi, am început să facem ceva fără să fim siguri că avem toate coordonatele. În România, în ceea ce privește minorii în sistemul penitenciar, există la acest moment, sau existau pe legea veche, penitenciare de minori și tineri, care erau un număr de 4, și centre de reeducare, care erau un număr de 2. Actualmente, legea schimbându-se, cel mai probabil, pentru că încă nu se știe care va fi dinamica și evoluția numărului de minori din penitenciare, o parte din aceste penitenciare de minori și tineri vor deveni acele centre de detenție la care se referă legea. Deci rămân centrele de reeducare, iar o parte dintre penitenciarele de minori și tineri vor deveni centre de detenție. Depinde câți minori mai rămân în sistemul penitenciar. Deci, cumva, cadrul instituțional există, numai că este un lucru undeva incomplet și nefiresc. Cum se întâmplă deseori la noi, domnule Dumitrașcu, pentru că, într-adevăr, o lege apare, nu apar normele de aplicare ale legii respective, dar totuși, din câte știu eu, legea ar fi trebuit aplicată odată cu aceste coduri de procedură penală și penală. Este obligatorie aplicarea de la 1 februarie, chiar dacă nu avem această legislație secundară care să dea anumite detalii absolut necesare despre ce se va întâmpla. Și ați folosit foarte bine acest exemplu al centrelor de detenție. Cum se organizează, ce se întâmplă, cine merge în centru de detenție, cine merge într-un centru de reeducare, care sunt condițiile, dacă sunt asimilate unei pedepse privative de libertate sau unei pedepse educative. Legea spune că trebuie să fie o măsură educativă, dar atunci trebuie să ai foarte clar stabilite condițiile în care se exercită această măsură educativă. Într-adevăr, și cred că ar putea fi vorba, domnule Dumitrașcu, și de angajări în sistem. Pentru că nu poate să se ocupe cineva care nu are habar de sistemul ăsta educațional de anumiți minori care vor intra în aceste centre de reeducare. Este nevoie de o abordare specială, trebuie mai mulți psihologi, mai mulți educatori, trebuie regândit cumva modul în care se întâmplă această măsură educativă. Altfel, suntem în situația de a dispune instanța o măsură care în realitate nu este pusă în practică așa cum ar trebui și cum ar fi firesc. Bănuiesc că nu-i trimite nimeni pe acești tineri minori în penitenciare doar pentru a cheltui niște bani cu ei. Dar eu vreau să spun altceva. În cursul acestei dimineți, apropo de aceste penitenciare, aceste centre de detenție, a apărut, tocmai pentru că nu există acest cadru nici normativ, nici instituțional foarte bine definit, afirmația, și am auzit-o foarte des, că sunt lăsați în libertate tineri care au comis fapte reprobabile. Nu se întâmplă asta, dar iată că, pentru că nu a fost totul pregătit cum trebuie, se poate lăsa această impresie și se poate ca informația asta să ajungă ca atare în public și să fie recepționată ca atare, cu temerile de rigoare. Da, poate din această cauză au apărut tot felul de discuții zilele astea, având în vedere ceea ce spuneți și dumneavoastră, că nu se explică foarte clar ce înseamnă aplicarea acestor noi reglementări referitoare la Codul Penal și Codul de Procedură Penală.
Domnule Dumitrașcu, știu că aveți ceva probleme. De fapt, în sistemul penitenciar există și ceva probleme din punctul de vedere al angajaților acestui sistem. Credeți că va exista o presiune mai mare asupra angajaților din sistem odată cu intrarea în vigoare a celor două coduri? Angajații din sistem deja au sute de mii de ore suplimentare pe care nu știu dacă le vor putea recupera vreodată. Aceste noi coduri înseamnă reanalizarea tuturor dosarelor. E numai un exemplu. Înseamnă activități suplimentare. Probabil că presiunea pe angajați va fi din ce în ce mai mare. Asta va însemna că va crește iarăși volumul transferurilor și deplasărilor către instanțele de judecată, pentru că discutam mai devreme de o explozie a cererilor către instanțe venite din partea deținuților, care speră să-și reducă pedeapsa. Dar este necesară, domnule Dumitrașcu, prezența deținutului în momentul în care se discută reevaluarea pedepsei? Nu am înțeles întrebarea, mă iertați. Este necesară prezența deținutului, respectiv a condamnatului, pentru care se solicită reevaluarea cuantumului pedepsei în instanță? Pentru a susține toate cererile pe care le fac. Deci, cel mai probabil sigur vor fi duși în instanță pentru a susține cererea de acest gen alături de alte cereri, pentru că știți, au foarte multe cereri adresate instanțelor. Deci, ideea era următoarea. Personalul rămâne la fel insuficient, tehnica și dotările de asemenea sunt în urma pretențiilor acestor noi acte normative. Adică, ce vreau să spun este că n-ar fi stricat, ar fi fost bine chiar dacă guvernul ar fi gândit cumva implementarea și ar fi pregătit-o, pregătind cumva infrastructura înainte de a schimba cadrul normativ. Altfel, problemele de implementare se vor dovedi cel mai probabil destul de importante, dar pe cele mai multe le vom vedea în perioada următoare. Următoarele 20 de zile, 30 de zile le vor scoate la iveală pe toate și atunci vom avea o listă completă cu toate problemele și pentru personal și pentru sistem. Domnule Dumitrașcu, vă mulțumesc foarte mult pentru intervenția pe care ați avut-o la Prahova TV în această seară. Vă așteptăm și cu alte ocazii și eventual într-o perioadă mai lungă, așa, să vedem care a fost influența cu adevărat într-o lună, două, asupra sistemului penitenciar, această modificare de legislație. Vă mulțumesc foarte mult încă o dată. Cu siguranță o seară bună să aveți. O seară bună. Domnule Gașpar, vedem care a fost și punctul de vedere al președintelui onorific al acestei cele mai mari federații sindicale din Administrația Națională a Penitenciarelor. Domnul Dumitrașcu vorbea despre practic întârzierea aplicării propriu-zise a anumitor prevederi din Codul Penal, Codul de Procedură Penală și a acelei legi referitoare la executarea pedepselor din cauza rămânerii în urmă a bazei practic materiale, infrastructurii despre care vorbea și domnul Dumitrașcu. Credeți că ar putea să aibă efecte și să se ducă această implementare a noilor coduri la această avalanșă despre care vorbea domnul Dumitrașcu de persoane care vor merge în fața instanței pentru a cere această reevaluare a pedepselor? Ne aflăm în această situație pentru că toată lumea a sperat ca aceste coduri să se amâne. Cum